Bun venit! Înainte de a pătrunde în întunericul din Valea Umbrelor, vă invităm să scrieți în comentarii din ce oraș sau țară ne urmăriți și la ce oră. Povestea pe care o vom depăna astăzi nu este o simplă legendă, ci o cronică reconstituită din fragmente de documente prăfuite, însemnări parohiale și mărturii transmise în șoaptă de-a lungul generațiilor, o încercare de a aduce lumină asupra unor evenimente care au marcat o comunitate pentru totdeauna. Ne întoarcem în timp, în anul 1888, într-un colț izolat al munților Apuseni, în satul Valea Umbrelor. Aici, într-o lume guvernată de superstiții vechi și de o credință neclintită, soarta unei singure tinere avea să devină oglinda destinului întregii așezări, pecetluind-o cu o teamă care dăinuie și astăzi în șoaptele vântului ce suflă printre ruinele caselor părăsite. Valea Umbrelor, în anul de grație 1888, era un microcosmos suspendat în timp, prins între tradiții seculare și primele ecouri firave ale modernității. Casele de lemn, cu acoperișuri de șindrilă înnegrite de ploi, se înghesuiau de-a lungul ulițelor noroioase, vegheate de silueta austeră a Bisericii Sfântul Gheorghe, epicentrul spiritual și administrativ al comunității. Economia locală, bazată pe creșterea animalelor și exploatarea lemnului din pădurile dese, ce îmbrățișau satul ca o menghină întunecată, dicta un ritm de viață aspru și previzibil. Climatul social era unul profund superstițios. Preotul și bătrânii satului reprezentau autoritățile supreme, iar legendele despre strigoi, iele și pricolici nu erau simple povești de adormit copiii, ci avertismente reale, luate în serios de fiecare sătean. Registrele parohiale, păstrate cu sfințenie, consemnau nașteri și decese, dar printre rândurile caligrafiate se pot citi spaimele nerostite ale unei comunități care simțea prezența constantă a nevăzutului. În inima acestei lumi aspre și izolate, Ileana, la cei 18 ani ai săi, era o prezență luminoasă, o întruchipare a vitalității și a speranței. Fiica lui Ion, un gospodar înstărit și respectat în comunitate, era cunoscută în tot satul pentru frumusețea ei răpitoare și pentru o energie ce părea să înflorească în ciuda sobrietății locului. Logodită cu Andrei, un flăcău chipeș și muncitor, viitorul ei părea asigurat, o promisiune a unei vieți liniștite și împlinite, conform rânduielilor vremii. Era mândria tatălui său și bucuria mamei sale, Maria, o femeie evlavioasă care vedea în fiica ei întruchiparea purității și a harului divin. Ileana nu era doar o fată frumoasă, era un simbol al promisiunii pentru Valea Umbrelor, dovada vie că viața putea birui întunericul ce pândea mereu dincolo de hotarele satului. Comportamentul ei era ireproșabil, mereu veselă, sociabilă și respectuoasă, un model pentru celelalte fete. Însă, tocmai această puritate imaculată, această esență vibrantă a vieții, a atras atenția unei entități străvechi și malefice, ce zăcea adormită în pământul blestemat al văii. Povestea Ilenei nu este cea a unei simple iubiri sau a unei vieți rurale, ci cronica terifiantă a unei transformări. Vom urmări, pe baza însemnărilor vremii, cum lumina din ochii ei începe să pălească, înlocuită de o umbră rece și nepământeană, și cum vitalitatea ei este secătuită lent, hrănind o sete de neostoit. Reputația sa de fată curată și plină de viață va intra într-un contrast sfâșietor cu metamorfoza sa într-o creatură a nopții. Aceasta nu este doar povestea unei fete alese de un strigoi, ci a modului în care întunericul, odată ce își alege o gazdă, poate condamna o întreagă comunitate la tăcere și frică. Ce se întâmplă atunci când cel mai pur suflet dintr-un sat devine poarta de intrare pentru cel mai mare rău? Valea Umbrelor, în anul de grație 1888,
Era un microcosmos suspendat în timp, un fragment de lume veche agățat de coastele munților Apuseni, unde granița dintre realitate și legendă era la fel de neclară ca ceața ce cobora adesea din păduri. Aici, timpul nu se măsura în ore sau minute, ci în anotimpuri, în cicluri de muncă istovitoare și în rugăciuni rostite cu o fervoare ce trăda o teamă adânc înrădăcinată. Modernitatea, cu ale sale căi ferate și idei noi, era doar un zvon îndepărtat, adus de câte un negustor rătăcit. Viața se desfășura după rânduieli nescrise, moștenite din moșii strămoși, iar orice abatere de la acest tipar era privită cu suspiciune. Satul era o fortăreață nu doar împotriva iernilor grele, ci și împotriva necunoscutului, un necunoscut pe care fiecare sătean îl simțea pândind dincolo de ultima casă, în întunericul pădurii. Arhitectura așezării reflecta perfect acest spirit de izolare și de autoapărare. Casele, construite din bârne groase de lemn și acoperite cu șindrilă înnegrită de vreme, se înghesuiau de-a lungul unor ulițe strâmte și noroioase, parcă pentru a se proteja una pe cealaltă. În centrul acestei aglomerări, ca un păstor de piatră, se înălța Biserica Sfântul Gheorghe, a cărei turlă austeră era singurul punct de referință vizibil din depărtare. Noaptea, când luna nu era plină, întunericul era absolut, întrerupt doar de licărul slab al câtorva felinare cu seu. Această beznă nu era doar o absență a luminii, ci o prezență palpabilă, un văl sub care se ascundeau toate spaimele nerostite ale comunității, transformând fiecare umbră într-o amenințare potențială și fiecare scârțâit al lemnului într-un pas al nevăzutului. Economia locală era una de subzistență, brutal de simplă și dependentă în totalitate de resursele naturale din jur. Bărbații își petreceau zilele în adâncul pădurilor tăind lemne sau pe pășunile de pe dealuri, având grijă de turmele de oi și de vite. Pădurea, deși sursă principală de venit, era și un tărâm al misterului, un labirint de copaci bătrâni unde se spunea că sălășluiesc făpturi ale nopții. Femeile, la rândul lor, duceau o viață de muncă neîntreruptă în gospodărie, torcând lână, preparând conserve pentru iarnă și crescând copiii într-un spirit de respect față de Dumnezeu și de teamă față de superstițiile locale. Această luptă constantă pentru supraviețuire lăsa puțin loc pentru îndoială sau pentru întrebări. Tradiția oferea toate răspunsurile necesare, iar destinul era acceptat cu o resemnare stoică. Climatul social era dominat de o credință profundă, împletită inextricabil cu un folclor păgân care refuza să moară. Preotul satului și sfatul bătrânilor reprezentau autoritatea supremă, deciziile lor fiind literă de lege. În acest univers închis, legendele despre strigoi, iele și pricolici nu erau considerate simple povești de adormit copiii, ci avertismente reale, capitole dintr-o istorie nescrisă a locului. Oamenii își protejau casele cu funii de usturoi, marcau porțile cu cruci și evitau să iasă din casă după lăsarea întunericului în anumite nopți ale anului. Fiecare boală subită, fiecare animal pierdut și fiecare vis ciudat erau interpretate prin prisma acestor credințe. Frica de blestem și de ochi era mai puternică decât frica de autoritățile lumești, modelând fiecare interacțiune socială și fiecare decizie personală. În acest peisaj uman și geografic existau câteva repere esențiale. Biserica Sfântul Gheorghe nu era doar lăcaș de cult, ci și arhiva comunității. Registrele sale parohiale, mânjite de cerneală și de timp, consemnau cu o precizie rece ciclurile de nașteri, căsătorii și decese. Târgul de duminică ținut în piața centrală era singura supapă socială, un loc zgomotos unde se schimbau nu doar mărfuri, ci și bârfe, știri și temeri. Un alt loc important era pârâul rece care traversă satul.
Se spunea despre apele sale limpezi și reci ca gheața, că au puterea de a spăla păcatele celor ce se spovedesc cu adevărat, dar și că în nopțile fără lună pot purta blesteme de la un capăt la altul al văii, ducând nenorocirea direct la ușa celui vizat. Sursele documentare care atestă evenimentele din Valea Umbrelor sunt rare și fragmentate, ceea ce nu face decât să adâncească misterul. În edițiile din acea perioadă ale Gazetei Transilvaniei, un ziar regional, s-ar putea găsi, cu mult efort, o notă scurtă despre un focar de boală ciudată sau febră a plămânilor care a lovit o așezare izolată din Apuseni, o mențiune clinică și distantă, tipică perspectivei urbane asupra lumii rurale. Adevărata cronică a acelor zile se găsește însă în altă parte, în registrele parohiale ale Bisericii Sfântul Gheorghe. Acolo, printre listele monotone de nume, o mână tremurată a preotului de atunci ar fi putut adăuga o notă marginală, o însemnare criptică ce trădează o spaimă pe care condeiul abia a îndrăznit să o așterne pe hârtie. Astfel, Valea Umbrelor era un organism viu care respira într-un ritm propriu, dictat de frică și credință. Era o lume a contrastelor puternice, lumina slujbelor de duminică și întunericul nopților fără stele, solidaritatea comunității în fața greutăților și suspiciunea care se instala la cel mai mic semn de anormalitate, dogmele creștine predicate de preot și ritualurile păgâne șoptite la gura sobei. Această dualitate constantă crea o tensiune permanentă, o atmosferă încărcată, în care granița dintre sacru și profan, dintre binecuvântare și blestem, era extrem de fragilă. Era un pământ fertil pentru ca o singură scânteie de groază să aprindă un foc ce avea să mistuie întreaga vale. Dar ce anume putea tulbura o ordine atât de bine stabilită? În inima acestei comunități izolate, familia lui Ion reprezenta un pilon de stabilitate și respectabilitate. Ion, tatăl Ilenei, era un gospodar înstărit, un om al cărui cuvânt cântărea greu în sfatul bătrânilor. Casa sa, una dintre cele mai arătoase din sat, cu pridvor de lemn sculptat și o curte bine rânduită, era dovada muncii sale neobosite și a chibzuinței sale. Nu era un om al vorbelor multe, ci al faptelor. Mâinile sale bătătorite de muncă și privirea sa directă impuneau respect. Pentru el, Ileana nu era doar singura sa fiică, ci încununarea tuturor eforturilor sale, o promisiune a continuității și a onoarei familiei. Viitorul ei, pecetluit prin logodna cu Andrei, era pentru Ion garanția că numele și agoniseala sa vor dăinui, neatinse de umbrele care amenințau adesea liniștea văii. Alături de el, Maria, soția sa, era gardianul tăcut al căminului și al tradiției, o femeie evlavioasă, a cărei viață se desfășura între biserică, bucătărie și războiul de țesut. Ea era întruchiparea virtuților feminine prețuite în acea lume aspră. Relația ei cu Ileana era una profundă, o legătură țesută din afecțiune maternă, dar și dintr-o grijă constantă pentru păstrarea purității fiicei sale. Fiecare gest al Ilenei era supravegheat cu o atenție blândă, dar fermă, asigurându-se că reputația ei va rămâne nepătată până în ziua nunții. Maria vedea în frumusețea și vitalitatea fiicei sale un dar divin, o binecuvântare pe care se simțea datoare să o protejeze de orice influență malefică, fie ea pământeană sau venită din lumea nevăzută, despre care se șoptea adesea la ceas de seară. Andrei, logodnicul Ilenei, completa acest tablou al unui viitor perfect rânduit. Un flăcău chipeș și harnic, provenind dintr-o familie la fel de respectată, era considerat de întreaga comunitate perechea ideală pentru fata lui Ion. Logodna lor, celebrată cu fast în curtea bisericii, fusese un eveniment ce reafirmase ordinea socială și promisiunea continuității.
Devotamentul lui Andrei pentru Ileana era evident pentru oricine. Privirea sa o urma cu adorație, iar micile daruri pe care îi le aducea, flori de câmp sau fructe de pădure culese de el însuși, erau mărturii simple, dar sincere, ale iubirii sale. El reprezintă certitudinea unei vieți liniștite, un drum drept și luminat, departe de pericolele și incertitudinile care pândeau dincolo de hotarele satului. Ileana însăși, la cei 18 ani ai săi, părea a fi fost creată pentru a împlini aceste așteptări. Era o prezență solară într-o lume dominată de nuanțe de gri. Râsul ei cristalin se auzea adesea la târgul de duminică, iar energia ei părea inepuizabilă, fie că ajuta la muncile câmpului, fie că participa la horele din sat. Era respectuoasă cu bătrânii, blândă cu copiii și loială familiei sale. În ochii sătenilor, ea nu era doar frumoasă, ci și curată la suflet, o întruchipare a inocenței și a sănătății morale și fizice. Era un simbol al speranței, dovada vie că, în ciuda asprimii vieții din Valea Umbrelor, frumusețea și bunătatea puteau înflori, la fel ca florile rare de colț ce răsăreau pe cele mai înalte stânci ale apusenilor. Primele semne ale schimbării au fost atât de subtile, încât au trecut aproape neobservate, ca o adiere de vânt rece într-o zi de vară. Registrele minții, nu cele de pe hârtie, au consemnat mai întâi tăcerile ei tot mai dese. Râsul ei, odinioară atât de prezent, a început să se stingă, înlocuit de o atitudine absentă, de parcă o parte din ea ar fi rătăcit într-un loc unde nimeni nu o putea ajunge. Mama sa, Maria, a pus această schimbare pe seama emoțiilor dinaintea nunții, o melancolie trecătoare specifică mireselor. Însă, în jurnalul personal al preotului satului, o însemnare scurtă din acea perioadă menționează, aproape întâmplător: "Am văzut-o astăzi pe fiica lui Ion. Lumina din ochii ei pare a fi pălit." Era prima notă oficială, deși privată, a unei umbre ce începea să se așeze. Apoi au început nopțile. Inițial au fost doar coșmaruri pe care Ileana nu și le putea aminti dimineața, dar care o lăsau epuizată și palidă. Curând însă, somnul ei a devenit agitat, tulburat de șoapte neclare. Maria, veghind la căpătâiul ei, a auzit-o, rostind frânturi de cuvinte într-o limbă ce nu părea a fi a lor, sunete guturale care îi provocau fiori. Casa, odinioară un sanctuar al liniștii și ordinii, a devenit un spațiu al neliniștii nocturne. Scârțâitul podelelor în miez de noapte nu mai era pus pe seama lemnului care lucrează, ci devenise un semnal de alarmă, o prevestire a unei prezențe străine și invizibile care pătrunsese în siguranța căminului lor. Comportamentul ei diurn a început de asemenea să se altereze, depășind granițele acceptabilului social. A fost văzută de câteva ori plimbându-se singură pe malul pârâului rece la ceasul înserării, un gest de neconceput pentru o fată logodită. Zvonurile, purtate de la o poartă la alta de femeile satului, au început să prindă contur. Unii spuneau că suferă de dorul lui Andrei, alții șopteau despre o posibilă boală a minții, dar descrierile martorilor oculari conturau o imagine mai stranie. Ileana nu părea tristă sau îngândurată, ci goală de orice emoție, mergând cu pași lenți, mecanici, cu privirea fixată într-un punct nevăzut dincolo de apele repeze ale pârâului, de parcă ar fi ascultat o chemare pe care doar ea o putea auzi. Transformarea fizică a devenit curând evidentă pentru toți. Pielea ei, altădată rumenă și plină de viață, a căpătat o paloare bolnăvicioasă, aproape translucidă. Obrajii i s-au subțiat, iar sub ochi i-au apărut cercuri vineții, ca niște umbre permanente. Slăbise vizibil, iar energia ei vibrantă fusese înlocuită de o apatie grea, ca o ceață care îi învăluia întreaga ființă. Chemat de la oraș, un medic a consultat-o și a lăsat în urmă un diagnostic oficial:
consemnat într-un raport medical care încă se păstrează în arhivele locale. Anemie severă, acompaniată de o stare de melancolie profundă, rezistentă la tratamentele uzuale. Această explicație rațională, medicală, oferea un oarecare confort, dar nu reușea să alunge sentimentul profund de neliniște al celor care simțeau că răul ce o mistuia pe Ileana nu era din această lume. Astfel, nucleul familiei lui Ion, odinioară un simbol al prosperității și al armoniei, s-a transformat într-un spațiu al fricii și al incertitudinii. Fațada publică a unei familii respectate abia mai ascundea realitatea privată a unei lupte disperate și tăcute. Ileana devenise epicentrul unui mister care diviza comunitatea. Pentru unii era o fată bolnavă, victima unei suferințe trupești. Pentru alții, din ce în ce mai mulți, era semnul că un blestem vechi se trezise la viață. Vitalitatea ei părea să fie secătuită cu fiecare zi ce trecea, ca și cum ar fi hrănit ceva. Dar ce anume se hrănea din spiritul ei vibrant și unde se ducea toată acea lumină care odinioară îi umplea privirea? Primele șoapte au început să se audă acolo unde se aduna tot satul, la târgul de duminică, printre tarabele cu brânză și uneltele de lemn. Inițial au fost simple observații, rostite cu o oarecare milă de femeile mai în vârstă. Ai văzut-o pe Ileana lui Ion? Parcă s-a stins lumina din ochii. Ei, aceste cuvinte purtate de vânt ca semințele de păpădie au prins rădăcini în mintea comunității. Admirația de odinioară, stârnită de frumusețea și vitalitatea fetei, se transforma lent într-o îngrijorare amestecată cu o suspiciune vagă. Contrastul era sfâșietor. Fata care odinioară umplea piața cu râsul ei cristalin, acum abia dacă își ridica privirea de la pământ, silueta ei subțiată, părând fragilă și pierdută într-o lume proprie, inaccesibilă celorlalți. Tăcerea ei era mai zgomotoasă decât orice strigăt. Curând, neliniștea s-a extins dincolo de cercul uman și a cuprins și necuvântătoarele. Animalele din bătătura lui Ion, odinioară docile și obișnuite cu prezența Ilenei, au început să dea semne de agitație inexplicabilă. Câinele familiei, care o urma pretutindeni ca o umbră loială, acum se ferea de ea, scheunând cu coada între picioare ori de câte ori fata se apropia. Oile refuzau să intre în staul dacă ea se afla în preajmă, iar caii deveneau nervoși, forfotind în grajduri. Aceste manifestări nu au trecut neobservate de vecini. Se șoptea că animalele simt răul pe care oamenii încă nu-l pot vedea, că instinctul lor pur le avertizează de o prezență întunecată. Faptul că natura însăși părea să o respingă pe Ileana era un semn de rău augur, mai puternic decât orice bârfă. Apoi, zvonurile au căpătat o formă mai concretă, mai terifiantă. Unii săteni care se întorceau târziu de la câmp sau care aveau somnul mai ușor au început să jure că văzuseră ceva la fereastra Ilenei, în nopțile fără lună. Descrierile variau, dar toate convergeau spre aceeași imagine, o umbră înaltă și subțire, mai neagră decât întunericul nopții, care stătea nemișcată ore în șir, pândind înăuntru. Nu era o siluetă de om, spuneau ei, ci ceva alungit și nenatural, o formă care părea să absoarbă lumina slabă a stelelor. Aceste mărturii, rostite cu teamă la gura sobei, au adăugat un strat de groază palpabilă misterului. Nu mai era vorba de o boală, ci de un vizitator nocturn, o entitate care venea să o revendice pe fată sub vălul beznei. În fața acestor semne tulburătoare, memoria colectivă a satului a început să sape în straturile adânci ale folclorului local. Bătrânii, depozitarii legendelor, au început să lege faptele. O fată frumoasă care își pierde vitalitatea, animalele care se sperie, o umbră care pândește noaptea. Toate acestea erau elemente clasice ale poveștilor despre strigoi.
Se spunea că aceste creaturi ale nopții sunt atrase de puritatea și de forța vitală a tinerilor, căutând să le fure esența pentru a-și prelungi propria existență blestemată. Teama ancestrală, adormită sub stratul subțire al credinței creștine, ieșea din nou la suprafață, iar numele Ilenei era acum rostit alături de cuvinte vechi și interzise, transformând-o dintr-o victimă a unei boli într-o țintă a unui rău nepământean. Într-o încercare disperată de a găsi o explicație rațională, Ion a chemat un medic de la oraș, un om al științei care privea cu dispreț superstițiile rurale. După o consultație sumară, medicul a oferit un diagnostic care, deși oficial, nu a liniștit pe nimeni. În registrul său, păstrat astăzi în arhivele județene, se poate citi o notă scrisă cu o caligrafie elegantă, dar rece. Pacienta, în vârstă de 18 ani, prezintă un caz sever de anemie și melancolie profundă, rezistent la tratamentele uzuale. Se recomandă repaus la pat, aer curat și o dietă bogată în fier. Pentru medic, cazul era închis, o simplă afecțiune a trupului și a minții. Pentru săteni, însă, această explicație medicală nu era decât o dovadă a ignoranței celor de la oraș, care nu puteau înțelege adâncimea răului ce se încuibase în Valea Umbrelor. Tratamentul prescris de medic s-a dovedit a fi complet inutil, o încercare zadarnică de a stăvili un râu invizibil cu un baraj de nisip. Starea Ilenei continua să se deterioreze cu o viteză alarmantă. Paloarea feței ei a devenit aproape translucidă, iar ochii, odinioară două izvoare de lumină, erau acum adânciți în orbite și umbriți de o tristețe de nepătruns. Nu mai mânca aproape deloc, refuzând chiar și bucatele preferate, și își petrecea zilele zăcând în pat, într-o stare de apatie totală. Eșecul medicinei a avut un efect devastator asupra familiei, lăsând-o izolată între două lumi, cea a științei, care nu oferea nicio soluție, și cea a superstiției, care oferea o explicație terifiantă. Disperarea părinților creștea cu fiecare zi, pe măsură ce fiica lor se stingea sub ochii lor neputincioși. Misterul bolii din Valea Umbrelor a ajuns chiar și în paginile presei regionale, deși sub o formă diluată și impersonală. Într-o ediție din toamna anului 1888 a Gazetei Transilvaniei, într-o rubrică de știri diverse, se găsește o notă scurtă și ambiguă, care, citită astăzi, capătă rezonanțe sinistre. Articolul menționa, fără a da nume, un focar de febră a plămânilor sau o altă boală ciudată, care afectează cu precădere tineretul dintr-o așezare izolată din munții Apuseni, provocând o slăbiciune extremă și o stare de melancolie pentru cititorul din oraș. Era o știre banală despre greutățile vieții la țară. Pentru cei din Valea Umbrelor, însă, acele rânduri tipărite confirmau că tragedia lor devenise un subiect de curiozitate distantă, o anomalie statistică într-o lume care nu le înțelegea spaimele. Pe măsură ce zvonurile se transformau în certitudini în mintea sătenilor, familia lui Ion a început să simtă greutatea izolării. Oamenii, care odinioară le căutau prezența și sfatul, acum traversau strada pentru a nu trece prin fața porții lor. La biserică se făcea un gol în jurul băncii în care stăteau. Casa lor, cândva un simbol al respectabilității și al bunăstării, era acum privită ca un loc blestemat, un focar de unde răul se putea răspândi în întreaga comunitate. Solidaritatea rurală, atât de puternică în fața greutăților comune, se spulberase în fața fricii de necunoscut. Ion și Maria erau acum singuri, prizonieri în propria lor casă, luptându-se nu doar cu boala fiicei lor, ci și cu ostracizarea tăcută și nemiloasă a celor din jur. Andrei, logodnicul Ilenei, era poate cel care suferea cel mai mult, prins între dragostea sa neclintită și realitatea înfricoșătoare a transformării ei. El refuza să creadă în blesteme și încerca cu disperare să ajungă la fata pe care o iubea,
dar se lovea de un zid de gheață. Într-o seară, stând de veghe la căpătâiul ei, a încercat să îi ia mâna, dar ea s-a tras înapoi brusc, pielea ei fiind rece ca marmura unui mormânt. Nopțile lui erau bântuite de șoaptele ei din somn. Printre gemete și cuvinte de neînțeles, un nume revenea obsesiv, un nume pe care Ileana nu avea de unde să-l cunoască. Radu. Acest detaliu, aparent nesemnificativ, a plantat în inima lui Andrei prima sămânță a unei spaime mai profunde decât orice superstiție, o spaimă că o altă prezență, un alt bărbat, o revendica din lumea umbrelor. Punctul culminant al acestei prime etape a misterului a fost atins într-o noapte târzie, când Maria, mama Ilenei, a făcut o descoperire care a spulberat orice urmă de îndoială. Căutând ceva sub patul fiicei sale, mâna ei a atins ceva rece și umed. A scos la lumină o mână de pământ negru, reavăn, cu un miros stătut de frunze putrezite și de mormânt. Afară era secetă de săptămâni întregi, iar pământul din curte era uscat și prăfuit. Acea movilă de pământ de sub patul copilului ei nu avea nicio explicație logică. Era o dovadă fizică, tangibilă, a faptului că ceva din afară, ceva din adâncul pământului, pătrunsese în sanctuarul casei lor. Era ca și cum mormântul însuși ar fi venit să își revendice mireasa, aducându-i în dar o mostră din viitoarea ei locuință. Astfel, granița dintre realitate și coșmar s-a dizolvat complet în Valea Umbrelor. Zvonurile nu mai erau simple bârfe, ci cronici ale unei invazii tăcute. Fiecare semn, paloarea Ilenei, frica animalelor, umbra de la fereastră, numele șoptit în somn și în final pământul de mormânt, se adăuga la un tablou din ce în ce mai clar și mai înspăimântător. Comunitatea era acum confruntată cu o întrebare teribilă care depășea cu mult înțelegerea lor. Era suferința Ilenei o simplă boală a trupului, așa cum susținea omul de știință, o anomalie a sângelui și a minții? Sau era sufletul ei cel care era devorat lent, bucată cu bucată, de o prezență nevăzută, care își întindea stăpânirea dincolo de mormânt? În fața eșecului medicinei și a tăcerii disperate a familiei, investigația a coborât în straturile mai adânci ale memoriei și credinței satului. Primul care a îndrăznit să numească răul a fost preotul satului, părintele Nicolae, un om trecut de 60 de ani, a cărui viață se împletea cu istoria văii. Închis în chilia sa întunecată, luminată doar de o candelă, a început să răsfoiască vechile registre parohiale, nu pe cele de nașteri și decese, ci pe cele care consemnau evenimentele neobișnuite ale comunității. Mâinile sale tremurânde au dat paginile îngălbenite de vreme, căutând un precedent, o umbră familiară în trecut. El știa că Valea Umbrelor purta cicatrici vechi, iar suferința Ilenei semăna izbitor de mult, cu o poveste pe care o auzise în copilărie, o legendă despre un suflet neliniștit care bântuia pământurile din jur, un nobil local pe nume Radu. Mărturia sa, consemnată ulterior într-un jurnal personal recuperat din arhiva bisericii, este una dintre puținele surse scrise care îndrăznesc să părăsească teritoriul raționalului. Părintele Nicolae vorbește despre un nobil pe nume Radu, care trăise cu un secol în urmă, un om crud și lipsit de credință, care a murit subit, fără spovedanie și fără ultima împărtășanie. Blestemat de propriile fapte, i s-a refuzat un loc în cimitirul sfințit și a fost îngropat la marginea acestuia, lângă zidul de piatră, într-un mormânt nemarcat. Legenda locală, pe care preotul o considera până atunci un simplu basm de speriat copiii, spunea că spiritul lui Radu nu și-a găsit odihna și că, odată la câteva generații, se trezește pentru a căuta o mireasă printre cele mai curate fete din sat, pentru a-i fura vitalitatea și a o trage alături de el în întuneric.
În paralel cu investigația spirituală a preotului, Andrei, logodnicul Ilenei, ducea propria sa luptă, una a inimii și a disperării. El refuza să accepte că fata pe care o iubea era pierdută. Petrecându-și nopțile pe o laviță în tinda casei, veghind la ușa ei, a devenit martorul unor transformări terifiante. A auzit-o vorbind în somn, nu cu vocea ei caldă și melodioasă, ci cu un glas rece, gutural, rostind cuvinte într-o limbă necunoscută. Însă cel mai înfricoșător detaliu, pe care l-a mărturisit preotului cu lacrimi în ochi, era repetarea obsesivă a unui singur nume, Radu. Ileana nu cunoștea pe nimeni cu acest nume. Nu existase nimeni în viața ei sau în istoria recentă a satului care să-l poarte. Șoapta ei nocturnă era o punte directă între suferința prezentă și blestemul antic pe care preotul abia îl redescoperise. În acest cor al mărturiilor s-a adăugat și vocea bătrânei înțelepte a satului, o femeie pe nume Ana, depozitarea unui alt tip de cunoaștere, una mai veche decât biserica însăși. Chemată în secret de Maria, mama Ilenei, Ana a încercat să intervină prin metodele ei. A descântat apa și a purificat camera cu fum de ierburi sfinte, dar a simțit o rezistență rece, o forță care îi respingea ritualurile. Ca ultimă soluție, a meșterit un talisman de protecție din argint și lemn de tisă, pe care l-a agățat noaptea pe clanța ușii Ilenei. Mărturia ei, transmisă oral și păstrată în memoria colectivă a câtorva familii, descrie ce a găsit a doua zi dimineață. Talismanul era făcut fărâme, argintul înnegrit ca și cum ar fi fost ars, iar lemnul de tisă, cunoscut pentru puterea sa împotriva răului, era rupt în așchii mici. Eșecul descântecelor Anei a fost un punct de cotitură. Nu mai era vorba de o simplă boală sau de o tulburare a minții. Era o luptă spirituală în care forțele binelui păreau să piardă teren. Distrugerea talismanului nu a fost doar o dovadă a puterii entității, ci un act de sfidare, un mesaj clar că teritoriul fusese deja cucerit și că nicio protecție lumească sau magică nu mai putea ajunge la Ileana. Vestea s-a răspândit cu viteza focului prin sat, transformând frica mocnită într-o panică fățișă. Acum, nu doar casa lui Ion era considerată blestemată, ci întreaga vale părea să fi căzut sub o umbră din care nu mai exista scăpare. Fiecare familie se simțea vulnerabilă, fiecare fată tânără era o potențială victimă viitoare. Însă cea mai cutremurătoare dovadă a venit de la mama Ilenei, într-o noapte târzie, și a reprezentat primul cliffhanger real al acestei drame. Căutând o pânză curată într-un cufăr vechi de sub patul fiicei sale, mâna Mariei a atins ceva neașteptat. Nu era lemnul rece al podelei, ci o textură moale și umedă. Îngrozită, a aprins un chibrit și a privit. Sub pat, ascunsă în întuneric, se afla o mână de pământ negru, reavăn, din care emana un miros stătut de mormânt și de frunze putrezite. Afară era secetă de săptămâni întregi. Pământul, din curte și de pe ulițe, era uscat și crăpat. Nu exista nicio explicație logică pentru prezența acelui pământ umed în inima casei lor. Era o dovadă fizică, de netăgăduit, că ceva din adâncul pământului, ceva din lumea morților, pătrunsese în sanctuarul căminului. Descoperirea pământului de mormânt a spulberat orice urmă de îndoială în mintea lui Ion. Omul pragmatic și respectat, care încercase să se agațe de diagnosticul medicului, a fost forțat să se confrunte cu o realitate care îi depășea înțelegerea. Disperarea a luat locul rațiunii, mândria sa de gospodar, onoarea sa de tată, totul se prăbușea sub greutatea acestei invazii supranaturale. Nu mai era vorba de a-și vindeca fiica, ci de a o salva dintr-o gheară nevăzută care o trăgea centimetru cu centimetru într-un alt tărâm. Confruntat cu mărturiile preotului, ale lui Andrei, ale bătrânei Ana și acum cu dovada palpabilă adusă de soția sa, Ion a înțeles că trebuia să acționeze, chiar dacă asta însemna să calce legile lui, Dumnezeu și ale oamenilor.
În aceeași noapte, mânat de o presimțire întunecată, Andrei nu a mai rămas în tindă. S-a ascuns în spatele unui copac din livadă, cu privirea ațintită spre fereastra Ilenei. A așteptat ore în șir în frigul pătrunzător, până când aproape de miezul nopții a văzut-o. O umbră înaltă și subțire s-a materializat lângă geam, o formă mai neagră decât întunericul înconjurător. Dar de data aceasta, umbra nu a rămas nemișcată. După câteva clipe de pândă, s-a desprins de zidul casei și a început să alunece pe pământ, nu ca un om care merge, ci ca o pată de fum purtată de un curent invizibil. Fără să stea pe gânduri, cu inima bătându-i să-i spargă pieptul, Andrei a pornit în urmărirea ei. Urmărirea a fost una de coșmar. Umbra se mișca cu o viteză nenaturală, plutind peste garduri și prin grădini, fără a scoate niciun sunet. Andrei alerga din răsputeri, ghidându-se doar de silueta aceea întunecată, care se profila uneori pe fundalul cerului mai puțin negru. L-a condus, departe de centrul satului, pe o cărare pe care oamenii o ocoleau chiar și în plină zi, o cărare ce ducea spre vechiul cimitir. Pe măsură ce se apropiau, aerul devenea mai rece, iar liniștea mai apăsătoare. Cursa s-a încheiat brusc. Umbra a ajuns la zidul de piatră dărăpânat al cimitirului și în loc să îl ocolească sau să-l sară, pur și simplu s-a contopit cu el și a dispărut. Andrei s-a oprit gâfâind, privind fix locul unde dispăruse silueta. Era exact în partea de nord a cimitirului, o zonă nelucrată, plină de buruieni, exact acolo unde legenda, confirmată acum de preot, spunea că fusese îngropat în pământ nesfințit nobilul Radu. Nu mai era nicio îndoială. Legătura dintre umbra care o bântuia pe Ileana și mormântul blestemat era acum una fizică, geografică. Stând singur în întunericul nopții, în fața acelui zid rece, Andrei a înțeles că dușmanul lor avea un nume, o istorie și, cel mai terifiant, o locație. Răul care îi fura iubita avea un cuib, un punct de ancorare în lumea lor, de unde își lansa atacurile nocturne. În timp ce Andrei făcea această descoperire terifiantă la marginea cimitirului, înapoi în sat, în chilia sa, părintele Nicolae a găsit ceea ce căuta. Într-o veche cronică a parohiei, scrisă de un predecesor de-al său în anul 1790, a dat peste o însemnare detaliată despre moartea subită și blestemul boierului Radu. A citit cu ochii măriți de groază despre cruzimea lui, despre refuzul de a fi înmormântat creștinește și despre superstițiile care au înconjurat moartea sa. A crezut că a ajuns la finalul relatării, dar mâna sa a mai dat o pagină subțire, aproape lipită de cealaltă. Acolo, adăugată ulterior cu o caligrafie tremurată, se afla ultima frază, o sentință care schimba totul și care pecetluia destinul Ilenei. Însemnarea se încheia cu un avertisment profetic. Și blestemat este să nu-și găsească odihna până ce sânge curat nu-i va lua locul în mormântul pângărit. Disperați, ajunși la capătul oricărei speranțe lumești și divine, bărbații din Valea Umbrelor au luat o decizie ce avea să sfideze atât legile lui Dumnezeu, cât și pe cele ale morților. Conduși de un Ion copleșit de durere și de un Andrei mânat de o dragoste ce refuza să cedeze în fața groazei, un mic grup de oameni curajoși s-a adunat în toiul nopții în curtea casei blestemate. Avertismentele părintelui Nicolae, care îi implorase să nu tulbure odihna celui necurat, de teamă să nu dezlănțuie un rău și mai mare, au răsunat în gol. În mâinile lor, lopețile și târnăcoapele nu mai erau unelte de muncă, ci arme improvizate împotriva unui dușman nevăzut. Ei nu mai căutau o explicație sau o alinare, ci o confruntare directă, o acțiune disperată, menită să smulgă răul din rădăcini, chiar dacă asta însemna să comită un sacrilegiu. Procesiunea lor tăcută, luminată doar de flăcările tremurătoare ale câtorva felinare, semăna cu un cortegiu funerar ce se îndrepta în direcția greșită, nu spre a îngropa un mort,
ci pentru a-l dezgropa. Au părăsit siguranța relativă a satului și au pătruns pe cărarea ocolită ce ducea spre vechiul cimitir, un drum pe care superstiția locală îl interzicea după asfințit. Aerul devenea din ce în ce mai rece, iar liniștea nopții era apăsătoare, întreruptă doar de foșnetul frunzelor uscate și de respirația sacadată a bărbaților. Fiecare umbră părea să prindă viață, fiecare scârțâit al unei crengi suna ca un avertisment. Frica era un membru tăcut al grupului lor, un companion rece care le strângea inimile într-o menghină de gheață, dar determinarea lor, alimentată de imaginea Ilenei, stingându-se încet, era mai puternică. Ajunși la zidul dărăpânat al cimitirului, s-au oprit exact în locul indicat de Andrei, în zona nesfințită unde umbra dispăruse. Aici pământul părea mai negru, iar iarba refuza să crească, ca și cum solul însuși ar fi fost otrăvit de prezența de dedesubt. Primul sunet al târnăcopului lovind pământul a răsunat ca o blasfemie în liniștea sacră a nopții. Bărbații au început să sape cu o frenezie tăcută, fiecare lovitură fiind o eliberare a furiei și a neputinței acumulate. Pământul era surprinzător de afânat, ca și cum ar fi fost deranjat recent, un detaliu sinistru care nu a făcut decât să le întărească convingerile. Săpau nu doar un mormânt, ci și granița fragilă dintre lumea lor și un abis pe care abia începeau să-l înțeleagă. Efortul fizic era imens, dar tensiunea psihologică era cea care îi epuiza cu adevărat. Cu fiecare strat de pământ îndepărtat, simțeau că se apropie de inima unui rău străvechi. Unii dintre ei, mai slabi de înger, se opreau din când în când, aruncând priviri speriate în întunericul din jur, așteptându-se să vadă o formă răzbunătoare ridicându-se din beznă. Ion și Andrei însă nu s-au oprit nicio clipă, săpând cu o energie ce părea să vină din altă parte, o energie a disperării pure. Pentru ei, groapa aceea nu era doar un mormânt, ci ultima redută în bătălia pentru sufletul Ilenei. Fiecare bucată de pământ aruncată afară era o secundă de viață pe care sperau să-i o redea fetei, pe care o iubeau mai mult decât propria lor mântuire. După aproape o oră de muncă istovitoare, o lopată a lovit ceva tare, cu un sunet înfundat, de lemn vechi. Sunetul a oprit brusc orice mișcare, lăsând în urmă o tăcere încărcată de anticipare și groază. Bărbații s-au aplecat și cu mâinile goale au început să curețe pământul, dezvăluind capacul unui sicriu simplu, din lemn întunecat, remarcabil de bine conservat pentru vechimea sa. Nu avea nicio cruce, niciun însemn. Era o cutie a tăcerii, un recipient al unui secret, pe care comunitatea încercase să-l îngroape cu un secol în urmă. Aerul din jurul gropii a devenit brusc irespirabil, ca și cum sicriul ar fi emanat o presiune invizibilă, o aură de răutate concentrată care le tăia respirația și le îngheța sângele în vine. Momentul deschiderii a fost apogeul terorii. Folosind rângile pe care le aduseseră, bărbații s-au luptat cu capacul înțepenit. Cu un scârțâit prelung, ca un geamăt scos din adâncurile pământului, lemnul a cedat. Un miros greu, dar nu de putrefacție, s-a revărsat din interior. Un miros stătut de pământ reavăn, de criptă și de o răceală nenaturală, o duhoare a morții care refuzase să se supună legilor firii. Bărbații s-au dat înapoi, tușind și acoperindu-și fețele, dar Ion a rămas neclintit, aplecându-se și ridicând felinarul deasupra deschizăturii, forțându-se să privească înăuntru, să înfrunte sursa suferinței fiicei sale. Ceea ce a văzut avea să le schimbe pentru totdeauna percepția asupra realității. Înăuntru zăcea trupul lui Radu, aproape perfect conservat. Pielea sa avea o paloare de ceară, dar nu era atinsă de descompunere. Hainele sale de nobil, deși demodate, erau intacte, iar părul său negru stătea lipit de fruntea rece.
Dar detaliul cel mai înfiorător, cel care a transformat frica în groază pură, era expresia de pe chipul său. Pe buzele sale subțiri și decolorate plutea un zâmbet subtil, batjocoritor, ca și cum ar fi fost conștient de intruziunea lor și s-ar fi amuzat de ea. Mai mult, obrajii săi palizi aveau o nuanță roșiatică, o culoare vie și nenaturală, ca și cum s-ar fi hrănit recent, ca și cum vitalitatea furată de la Ileana ar fi lăsat o urmă vizibilă pe chipul său mort viu. În acel moment de revelație absolută, întreaga narațiune s-a recodificat în mintea bărbaților. Legenda nu mai era o poveste, ci o cronică. Boala Ilenei nu era o afecțiune a trupului, ci un proces lent de posesie, o vampirizare a sufletului și a forței vitale. Nu se luptau cu un blestem sau cu o amintire, ci cu o entitate fizică activă, care folosea trupul fetei ca pe o ancoră în lumea celor vii, în timp ce propriul său trup zăcea în pământ, întinerind cu fiecare picătură de viață furată. Adevărul era mai monstruos decât orice superstiție. Ileana nu era doar o victimă, ci devenise, fără voia ei, gazda și sursa de hrană pentru o creatură a nopții. Întrebarea nu mai era cum să o vindece, ci cum să ucidă monstrul fără a o ucide și pe ea. Actul 7, urmările și a doua, cotitură narrativă, complicitatea comunității. Ritualul profanator, săvârșit sub acoperirea unei nopți fără stele, s-a încheiat printr-un act de o violență disperată. Un țăruș, ascuțit din lemn de tisă, sfințit în grabă de părintele Nicolae, a fost înfipt cu o forță brutală în inima cadavrului aproape intact al lui Radu. În acel moment precis, un țipăt sfâșietor, inuman, a străpuns liniștea satului, pornind din casa lui Ion. Ileana, aflată în patul ei, s-a arcuit într-un spasm violent și apoi s-a prăbușit într-o stare de leșin adânc, ca și cum firul invizibil ce o lega de entitatea din mormânt ar fi fost tăiat cu brutalitate. Pentru bărbații care se întorceau de la cimitir, murdari de pământ și de sacrilegiu, acel țipăt a fost confirmarea victoriei lor. Au interpretat tăcerea ce a urmat nu ca pe o absență, ci ca pe o prezență a păcii regăsite. Credeau că au smuls răul din rădăcini, că au salvat-o pe Ileana și, odată cu ea, întregul sat. Panica a lăsat loc unei epuizări euforice, convingerea că prețul plătit, pângărirea unui mormânt, era just, o jertfă necesară pe altarul supraviețuirii. În zilele ce au urmat, o liniște nefirească s-a așternut peste Valea Umbrelor. Comunitatea, în complicitatea ei tăcută, a ales să îngroape evenimentele acelei nopți la fel de adânc precum fusese reîngropat trupul profanat al lui Radu. Nimeni nu vorbea despre cele întâmplate. Părintele Nicolae, măcinat de vinovăția de a fi aprobat, chiar și tacit, un ritual păgân, a ținut o slujbă de mulțumire, vorbind în pilde despre izbăvirea de un mare necaz și despre mila divină care veghează asupra celor credincioși. Această amnezie colectivă, orchestrată subtil de la amvon, a funcționat ca un balsam pentru conștiințele încărcate. Sătenii s-au agățat de această versiune oficială, preferând să creadă într-un miracol divin decât să recunoască faptul că au recurs la cele mai întunecate superstiții pentru a se salva. Casa lui Ion, ocolită până atunci ca un focar de ciumă, a redevenit un loc al speranței, iar tăcerea a devenit scutul sub care se ascundea o realitate mult mai cumplită. Ca pentru a confirma această iluzie a normalității, starea Ilenei a început să se îmbunătățească vizibil. După 3 zile de somn adânc, aproape comatos, s-a trezit. Paloarea bolnăvicioasă a dispărut treptat de pe chipul ei, înlocuită de o vigoare proaspătă. A început să mănânce, să vorbească și chiar să zâmbească, deși zâmbetul ei părea acum mai reținut, mai enigmatic. Pentru familia ei și pentru
Andrei, această recuperare era dovada incontestabilă a succesului ritualului. Medicul, chemat din nou de la oraș, nu a putut decât să constate, cu o uimire academică, o remisiune spontană și inexplicabilă din punct de vedere medical, o notă pe care a adăugat-o în raportul său, închizând oficial un caz care sfida logica științifică. Sărbătoarea a fost discretă, dar profundă. Satul respira ușurat, convins că umbra care îi bântuise valea fusese alungată pentru totdeauna, fără să bănuiască nicio clipă că ea nu plecase, ci doar își schimbase lăcașul. Însă, sub suprafața acestei vindecări miraculoase, Andrei a început să observe mici fisuri, detalii discordante pe care dragostea sa încerca inițial să le ignore. Erau gesturi mărunte, o anume răceală în atingerea Ilenei, care îi provoca fiori, o privire fixă și calculată care uneori îi înlocuia căldura din ochi, sau o forță neașteptată în mâinile ei delicate. Într-o zi a observat-o cum privea cu o aversiune nedisimulată crucea de la gâtul mamei sale, o reacție ce a durat doar o fracțiune de secundă, dar care i-a lăsat un gust amar. Aceste semne erau ca niște note false într-o melodie familiară, tulburând armonia regăsită. El le-a pus pe seama traumei prin care trecuse, încercând să se convingă că fata pe care o iubea avea nevoie doar de timp pentru a-și regăsi pe deplin sufletul. Nu știa că sufletul ei nu mai era singur în acel trup. A doua cotitură narrativă, revelația finală și cea mai terifiantă, a venit într-o seară, întârzie, la câteva săptămâni după presupusa vindecare. Andrei a intrat neanunțat în camera Ilenei și a găsit-o stând în picioare cu spatele la el în fața unei mici oglinzi de argint. În liniștea camerei a simțit o răceală pătrunzătoare. A chemat-o pe nume, cu blândețe. Când ea s-a întors spre el, pentru o clipă infinitezimală, înainte ca mușchii feței să-i se aranjeze într-un zâmbet familiar, Andrei a văzut adevărul. Ochii ei nu mai erau ochii Ilenei. Erau două abisuri reci, întunecate, pline, de o inteligență batjocoritoare și străveche, aceeași expresie pe care o văzuse pe chipul lui Radu în sicriul deschis. În acea fracțiune de secundă, întreaga iluzie s-a prăbușit. A înțeles cu o claritate ce i-a înghețat sângele în vine. Ritualul nu distrusese strigoiul, ci doar îi anihilase vechiul trup, forțându-l să se transfere complet în noua sa gazdă. Blestemul nu fusese rupt, fusese desăvârșit. Prin actul lor disperat de a o salva, ei o condamnaseră definitiv. Distrugerea trupului lui, Radu, nu a fost o eliberare, ci o fuziune, un transfer de esență care a transformat-o pe Ileana din victimă în recipient. Monstrul nu mai era o umbră care pândea din afara satului, ci se afla acum în inima lui, protejat de chipul angelic al celei mai iubite fete. Complicitatea comunității, tăcerea lor vinovată și bucuria lor prematură nu făcuseră decât să consolideze noua realitate. Andrei stătea acum în fața unei creaturi care purta amintirile Ilenei, dar avea sufletul lui Radu. Amenințarea nu mai era externă, ci intimă, deghizată în dragoste. Ce puteai face atunci când dușmanul pe care l-ai ucis se trezește la viață și te privește prin ochii ființei pe care ai încercat cu disperare să o salvezi? Astăzi, la mai bine de un secol distanță, Valea Umbrelor poartă încă cicatricea tăcută a acelor evenimente. Casa lui Ion, odinioară un simbol al prosperității, zace acum în ruină, o carcasă de lemn putrezit, sugrumată de o iederă lacomă ce i-a înghițit zidurile. Sătenii o ocolesc, mai ales după asfințit, aruncând priviri furișe spre ferestrele goale, de parcă s-ar teme să nu trezească o amintire adormită. Niciun document oficial nu consemnează ce s-a întâmplat cu adevărat. Registrele parohiale menționează doar că, la scurt timp după vindecarea sa miraculoasă, Ileana a dispărut fără urmă, la fel ca și logodnicul ei, Andrei. Numele lor s-au șters din istoria scrisă.
topindu-se în cea nescrisă, cea șoptită, devenind fantomele fondatoare ale celui mai întunecat basm al văii. O poveste care refuză să fie îngropată alături de cei care au trăit-o. Povestea Ilenei a supraviețuit timpului, transformându-se dintr-o tragedie privată într-o legendă colectivă, un avertisment transmis din generație în generație. Bătrânii spun că, în nopțile cu vânt puternic, când suflarea rece a muntelui coboară peste sat, de printre ruinele casei se aude ecoul unui cântec trist, o melodie fără cuvinte, plină de ojale de nepătruns. Alții jură că aud șoapta unui nume purtat de vânt, un nume pe care nimeni nu îndrăznește să-l rostească cu voce tare. Liniștea care învăluie acel loc nu este una pașnică, ci una grea, apăsătoare, ca o prezență care veghează constant. Ileana nu mai este fata luminoasă, ci a devenit un spirit al locului, o întruchipare a misterului și a fricii, o amintire a faptului că răul, odată invitat, nu mai pleacă niciodată cu adevărat. Soarta finală a Ilenei și a lui Andrei rămâne cel mai mare mister al văii, o întrebare lăsată să plutească peste veacuri fără răspuns. I fugit ea, păstrând o ultimă fărâmă de conștiință pentru a-și proteja comunitatea de monstrul în care se transformase, condamnându-se la un exil etern? Sau, dimpotrivă, entitatea lui Radu, acum complet stăpână pe noul său trup, a plecat în lume în căutarea altor victime, luându-l pe Andrei drept primul ei slujitor sau poate prima ei pradă? A rămas Ileana o victimă captivă în propria minte, un martor tăcut la faptele comise de mâinile ei, sau, în final, într-o răsturnare de situație terifiantă, a fuzionat cu întunericul, devenind ea însăși stăpânul blestemului, o nouă creatură mai puternică și mai vicleană decât cea care o alesese inițial. Astfel, Valea Umbrelor rămâne un loc suspendat între istorie și coșmar, un testament al modului în care dragostea și disperarea pot deschide porți către abisuri neînchipuite. Ruinele casei lui Ion nu sunt doar rămășițele unei clădiri, ci monumentul unei alegeri fatale, o mărturie mută a faptului că, uneori, în încercarea de a salva ceea ce iubim, putem crea un rău și mai mare. Povestea nu oferă o concluzie, ci doar un ecou, o rezonanță care persistă în aerul rece al munților. Ea ne amintește că unele mistere nu sunt menite să fie dezlegate, ci să dăinuie, ca niște umbre veșnice care ne învață despre fragilitatea graniței dintre lumină și întuneric, dintre om și monstru, o graniță pe care, odată ce o trecem, s-ar putea să nu o mai găsim niciodată.